Imagine a city where monks bless your morning and by nightfall you're stuck in traffic behind a guy walking an elephant past a 7-Eleven. Welcome to Bangkok. Chaos, beauty, temples, noodles and possibly spiritual enlightenment, all before lunch. In this video we are diving headfirst into the absolute must-sees in Bangkok, such as the Grand Palace, Wat Arun, Chinatown, which is actually the second largest Chinatown in the world, while showing you two luxurious hotels where we stay. However, the best part is just outside the city. We're going to see a gigantic dragon wrapped around a pink tower, yes, a dragon, where I cried like a baby out for no reason. We'll visit a floating market where the food comes by boat and the calories don't count. We're heading to Ayutthaya and to explore the ancient city with a crazy golf car and inside the belly of a three-headed gigantic elephant. It doesn't even sound real. This is Bangkok and Beyond, the travel guide you needed. The rest of this video is in Romanian, so turn on the subtitles and let's go! Suntem în Bangkok, este cald, 35 de grade și suntem obosiți, loviți de diferența de fus orar. Eu merg prin iarbă fără șlapi în centrul orașului. Să înceapă aventura! Când am ajuns în primele 2 nopți, am fost cazați la acest hotel de 4 stele și vreau să vă zic că prețul a fost sub 100 de euro pe noapte, respectiv 465 de lei. Și am vrut să fim cazați aici pentru această piscină superbă la etaj printre clădirile moderne ale Bangkokului și în prețul acesta era inclus și micul dejun și haideți să vă arăt ce aveam. Primul mic dejun tailandez, am primit și acest shot. Tind să cred că este ceva sănătos, că am remarcat că totul la ei este sănătos și plin de vitamine. Continuăm cu o supă de pui, cu alge și cu ceapă verde, omletă făcută acum proaspăt, tăiței și mi-am luat și niște bacon. Am comandă de un bol și mergem la The Grand Palace, la Marele Palat din Bangkok. N-am mai fost nicăieri pe ziua de astăzi, am fost la micul dejun. Aseară am mâncat niște scrumușe, niște picioare de pui. Am scârbit complet pe Andrei, dar mie mi-au plăcut, deși au fost foarte iuți și am comandat să nu fie iute. Revenim! Prima oprire din traseul tău din prima zi din Bangkok ar trebui să fie la Marele Palat. Acest loc este unul fabulos. Intrarea a costat 500 de baht de persoană, adică aproximativ 62 de lei românești. Și ceea ce trebuie să știi înainte să vizitezi acest loc, indiferent dacă ești femeie sau bărbat, trebuie să ai genunchii și umerii acoperiți și eu îți recomand să fii îmbrăcat cât mai modest și mai decent. Următoarea oprire, foarte aproape de Marele Palat, a fost un alt templu pe care am vrut să-l vizităm pentru a vedea această statuie uriașă a lui Buddha. Templul se numește Wat Pho, intrarea a costat 300 de baht de adult, adică aproximativ 40 de lei. Dacă vrei să mergi în sandale sau fără șosete, îți recomand măcar în geantă să ai la tine o pereche de șosete, pentru că intrarea în temple se face doar de scult și cel mai adesea se întâmplă fie să miroase urât, fie să fie fierbinte grese, așa că îți recomand să ai această pereche de șosete la tine, te poate salva. Nu aș putea să arăt în imagini cât de mare este acest loc. Merită 300 de baht intrarea cu vârf și îndesat. Este un loc uriaș. Și următorul templu pe care l-am vizitat tot în Bangkok este vorba despre Templul Zorilor. Este accesibil doar cu barca. Este o călătorie scurtă, trebuie să stați la o coadă destul de lungă și se poate plăti doar cash. Suntem pe râu și o călătorie voiam să vă zic că a costat 50 de baht, adică mai puțin de... Nu, 5 baht de persoană. 5 baht? Da, înseamnă 65 de bani. 5? Am crezut că 50. Am dat 20, am dat 50. Apa este murdară și o văd cam aproape de noi, dar... Un loc pe care recomand să veniți să-l vedeți, chiar dacă miroase urât și chiar dacă este atât de aglomerat. Este foarte cald, nu știu dacă se vede, curge machiajul, totul, e ceva rău. Dar este foarte frumos și mă simt
Mă simt puțin emoționată să mă aflu aici, sincer. A fost o zi foarte plină. Și vă recomand să veniți la acest templu chiar când este apusul. Un loc atât de aglomerat. Nu știu dacă astăzi, de 1 ianuarie, a fost o sărbătoare sau așa vor fi toate cele 2 săptămâni pe care le vom petrece în Thailanda. Seara am preferat să luăm cina la restaurantul hotelului. Andrei și-a luat carbonara. Miu, miu. Eu mi-am luat pentru prima oară în viața mea creveți la 20 de lei. 20 de lei. Păi îți dai seama, grecii acum ar fi pus măcar 50 de lei pe atâta creveți. Mi-a venit și mie burgerul. Sper că n-are nicio componentă altceva în afară de vaca pe care eu zis că o are. Mango sticky rice in bed. A doua zi ne-am trezit dis de dimineață pentru a pleca din Bangkok către Ayutthaya. Mergem către Ayutthaya, am luat o excursie cu Get Your Guide. Fiind localizată la doar 80 de kilometri distanță de Bangkok, Ayutthaya este una dintre cele mai fascinante destinații istorice. Acest oraș a fost capitala regatului Siam timp de aproape 400 de ani, din secolul XIV până în secolul XVIII, fiind la vremea sa unul dintre cele mai înfloritoare și prospere orașe. Găsești deja pe profilul meu un episod întreg dedicat acestui loc și mi-ar fi plăcut să stau mai mult aici pentru că este mult mai liniște față de în Bangkok. Totul parcă e mai liniștit așa. Și tot în acea zi, lângă Ayutthaya, am vizitat și această piață plutitoare, unde am făcut o excursie pe puțin, aș spune, unică. Vezi, folosesc un furtun ca să ne propulseze. În cadrul acestui tur ghidat, deja am aflat foarte multe lucruri despre cultura thailandeză, respectiv, cred foarte mult în karmă. Pentru ei, cifra 3 este ceva magic, mistic, totul ține de cifra 3. Ce mi s-a părut de asemenea interesant este faptul că 99% dintre thailandezi aleg să fie incinerați și o parte din cenușa lor va fi aruncată în apă cu scop purificator și restul rămâne la temple, în mici sertărașe, cum ar veni, depozitată pentru a se ruga ulterior. Și țin în continuare aniversările părinților, bunicilor după ce mor, împreună cu călugări. Dar acum să revenim în Bangkok și la care sunt atracțiile turistice de neratat în afara orașului, chiar lângă Bangkok. Și acum urmează să mergem la un templu pe care mi-l doream mult să-l văd. Este cu un dragon. O oră și ceva facem cu taxiul și a costat vreo 50 de lei prin aplicația Bolt. Eu când zic că mă emoționez, vorbesc pe bune. Uitați cum am pielea de găină. Stai că nu focalizează. Apasă și tu aici pe ecran. 300? Yeah, grandmother, grandfather. Oh. Yeah, have a name. What's the name? This is the name from the grandfather for what to say, ancestor for everyone to Okay. Take care. Ah. Nobody. So 300 years. It's amazing. When you Copacii ăștia au identitatea lor proprie, ați auzit? Strămoșii. Suntem la un templu pe care atunci când l-am văzut pe Instagram, am crezut că este de pe Photoshop tot, complet, 100%. Este un loc în care eu nu am crezut că voi ajunge, pentru că este nici măcar în Bangkok, este la o distanță de aproximativ 40 de kilometri de Bangkok. Am găsit o grămadă de clipuri, părea destul de dificil să ajungi aici, dar din fericire am avut inspirația să caut pe Bolt cât ar costa un taxi până aici și vreau să vă zic că am dat doar 414 baht. O să vă las convertirea în euro și lei pe ecran. Este atât de colorat și detaliile sunt atât de bine realizate, e incredibil. O să vă las și numele lui, adresa. O să mergem acum în burta, în corpul dragonului, puteți să vizitați gratuit și să ajungeți până în vârful templului, chiar acolo la gura dragonului. Bun, să intrăm. Am înțeles că acesta este un călugăr australian. Serios? Ia uitați ce este în fața templului. Amprentele călugărilor, sigur.
Și acolo cred că sunt mormintele. Până și fântâna din fața acestui templu este extraordinar de frumoasă și de bine lucrată. Uitați câte detalii sunt. Am intrat în templu. A trebuit să facem o mică rugăciune ca să intrăm. I am the flesh and blood, And possess the DNA of my parents, but I am the owner of my spiritual soul. While visiting the Dragon Paradise Tower, I asked to be blessed with the loving kindness of the Buddha and the 9 Buddha families. I pray for my family members, all the citizens of my country, and everyone throughout the world, to love each other like brother and sister and live together in peace and harmony. I wish for good luck, prosperity, and a long, healthy and happy life. Thank you! În templu, haideți să vă fac un mic tur. Așa arată. Aici suntem chiar la baza dragonului. Și acum începe urcarea. O să avem primul etaj format din scări și apoi 15 etaje în burta dragonului, care este aici. Noi ne-am descălțat. Chiar îmi luasem papuci buni de urcare ca să urc prin burta dragonului, dar haideți să vedem. Eu zic că ne descurcăm chiar și așa. Oh! Oh! Ai, chiar plăcut. E imers în rampă. Deci am luat ofrande pentru a lăsa sus și ne-a spus că trebuie să dăm 3 cercuri în jurul templului. Primul este pentru cei care ne-au adus aici, pentru familia noastră, bunicii noștri, rudele noastre care ne-au crescut și ne-au adus aici. Al doilea cerc este pentru o persoană iubită din viața noastră. La mine, persoana iubită filmează în spatele acestui telefon. Al treilea cerc trebuie să-l dați pentru copii. Pentru ca toți copiii să-și iubească părinții. Și noi mergem aici cu numele părinților, familiei noastre, trecută pe ofrandă, și o să lăsăm pentru noroc, pentru bunăstare, pentru a celebra momentul și a marca vizita la templul dragonului. Nici nu am obosit, da? Deci, vedeți, nu am obosit, urc în pantă, invers, printr-un dragon, vorbind. Deci eu zic că acest clip merită un like, un subscribe. E prima oară când zic asta. Dar sigur nu e ultima. Haideți să urcăm! Jos se pare că este o grădină de familie. Și am ajuns. Foarte, foarte frumos. Gol, vedeți? Nu e absolut nimeni, nu vine să cred. Doamne! E fantastic! Wow! Wow! Sunt efectiv doar eu și Andrei aici. Doar noi suntem. Acestea în alb sunt călugăriți. Da, o să punem floricica în dreptul zilei unde suntem noi născuți. Și trebuie să atingem barba dragonului pentru noroc. Uitați unde suntem. O să facem 3 cercuri
Este incredibil de frumos, sincer. E extraordinar. Nu tremur, deci sunt foarte emoționată. Doamne, nu pot să cred unde suntem. Nu vine să cred unde suntem, efectiv. E extraordinar acest loc. E superb. Eu cred în puterea locurilor și în energia locurilor, indiferent de religie. Chiar și acolo sus la Dragon scria că există un singur Dumnezeu și că toată lumea îl numește altfel. M-a emoționat în sine, chiar dacă nu am religia budistă și nici nu am vreo înclinație să-mi schimb religia creștină. M-a emoționat pentru că ne-a zis să facem 3 cercuri în jurul statuii Buddha. Și primul cerc era despre strămoșii noștri, despre persoanele care ne-au adus pe lume și cărora le mulțumim și strămoșilor chiar dinaintea celor care ne-au adus pe lume. Și de ce m-am emoționat? M-am emoționat pentru că m-am gândit la străbunicii mei, știu poveștile din familia mea, cât de greu le-a fost. Am avut o străbunică țigancă, a avut parte de foarte multe dezavantaje, discriminări pe baza rasei și m-am gândit la ea, deși nu am cunoscut-o niciodată, m-am gândit că eu, la urma urmei urmașa sa, sunt în Thailanda, într-un templu budist, în 2024, mulțumindu-i cu niște ofrande în mână, niște flori, în cadrul unui templu, chiar dacă nu am religia budistă. Este recunoștința pe care o aduci momentul când ești invitat să te gândești la trecut și la persoanele care te-au adus aici împreună cu familia mea, cu părinții mei și m-a emoționat foarte tare. Și am vrut din nou să las acest moment dovadă, pentru că pentru mine călătoriile sunt mult mai mult decât niște poze frumoase și stat la plajă, chiar dacă fac și asta. Sunt de fapt despre momentele de genul acesta, de asta călătoresc, de asta stau și fac luni de zile research și am deschis acest cont pentru că nici nu știam că îmi place să călătoresc până nu am călătorit prima oară în 21 și îmi place să călătoresc pentru că aflu lucruri despre mine prin intermediul acestor oameni. Este uriaș, este gigantic, nu am cuvinte. Eu filmez numai cu wide acum, pentru că dacă aș filma cu unul, uitați cât este de mare. Doamne, cât e de extins, nu vine să cred. Doamne, e uriaș. E extraordinar. E extraordinar, pur și simplu. Am dat cu 0,5 ca să se vadă cât este de întinsă, deci e fantastic. Da. 10 spune. Da. Acum intrăm înapoi în Porta Dragonului. Să știți că nu e atât de grea coborârea precum urcarea precum pare. Haideți să vă arăt. Chiar este destul de ușor. 15 etaje și vreau să vă zic că le urcați cam în 10 minute, 15 minute, dar nu cred că sunt 15 minute. Urcarea a apărut mult mai dificilă din exterior decât este de fapt și chiar vă recomand să veniți. Am vorbit cu o măicuță și am zis că urmează să ne căsătorim și ne-a dat aceste peticele de hârtie binecuvântate de la energia dragonului, să le avem cu noi când ne căsătorim, ca să fie energia de la dragon
în ziua ceremoniei noastre. A plâns și ea, a fost frumos, ne-am împrietenit pe Instagram și da, a fost foarte frumos. Și acum să vă arăt cea mai frumoasă cazare pe care am avut-o vreodată. Istin Grand Hotel Sator. Un hotel de 5 stele care a costat sub 200 de euro pe noapte pentru camera premier de Lux Room. Un apartament executiv care venea cu mai multe beneficii, precum accesul la Executive Lounge, un loc unde se serveau băuturi pe întreaga durată a zilei și mai era încă un beneficiu de care a vrut Andrei să ne zică și era să uit. Și acum cu inima împăcată pentru că am găsit primul hotel din Thailanda care ne oferă și nouă hârtie igienică dublă, să vă mai zic de Executive Lounge. Tot acolo se servea micul dejun, un al doilea mic dejun pe care puteai să-l iei, mai era unul la etajul 5, o să vorbim imediat și despre acela, și de la 5 la 7 era un happy hour foarte avantajos. Ia că-l surprind încă o dată pe Andrei. Revenind la happy hour, acesta se desfășura de la 5 la 7 și era deschis pentru orice apartament executiv, deci nu doar apartamentul nostru și celelalte din gama aceasta. Era foarte avantajos, vă zic sincer, nici nu mai simțeai nevoia să mănânci cina după ce aveai parte de acel late brunch. Totul este inclus doar pentru că că vă luați o cameră mai bună la ei, din categoria executiv, și este doar la etajul 32, la Executive Lounge. De asemenea, sunt băuturi oferite gratuit toată ziua, cafea, ceai, băuturi non-alcoolice și mici snacks-uri, iar timp de 2 ore, de la 5 la 7, dacă nu mă înșel, se vor oferi și băuturi alcoolice din partea hotelului, tot în cadrul lounge-ului executiv. Toate aceste beneficii de care vorbesc sunt în cadrul pachetului pe care noi l-am achiziționat suplimentar prin rezervarea unei camere mai scumpe dintre camerele pe care ei le au. Au serviciu de curățătorie, 3 itemuri pe zi, 3 obiecte pe zi vestimentare și apoi trebuie să plătiți. Aveți o listă cu prețurile afișate. Momentan hotelul arată și se prezintă foarte bine, este poziționat minunat, exact de ceea ce noi aveam nevoie. Să trecem la micul dejun. Sunt 2 micuri dejun la care aveți acces. În primul rând cel de la Executive Lounge, la etajul 32. Este deschis doar pentru apartamentele executive, deci este mai puțin aglomerat. Eu mi-am luat aici o salată cu măsline, ceapă verde, roșii, ardei și din greșeală țelină. Mai departe avem iaurt cu fructuri pasiunii și niște ovăzi. Eu chiar mănânc ovăzi din ăsta cu cacao și banane. Și aceasta este priveliștea cu care mâncăm. Iar la etajul 5 este pentru toată lumea, pentru toate apartamentele din acest hotel. Bun. Opțiunile sunt mai multe decât sus, pentru că aici vin mult mai mulți oameni. Pentru sushi am venit, să știți. Aveți de asemenea posibilitatea să luați metroul direct din hotel. Asta mi s-a părut cea mai tare chestie. Deci la etajul 3 este stație de metrou, conectat direct cu linia de tren. Și în caz că nu v-am convins deja, aceasta era piscina Infinity a hotelului, atât pe timp de zi, dar și mai șarmantă pe timp de noapte. Și vreau să vă arăt și accesul la trenul suspendat de care v-am tot zis, l-am tot lăudat, trebuie să vi-l și arăt acum. Și acum mergem către linia de tren din hotel, la etajul 3. Doamne, doamne, dar ce chestii, să incorporeze gura de metrou, mă rog, tramvai din ăsta, tren suspendat. Fantastic. Leșen. Am ieșit. Wow. Vedeți? Aici e extraordinar. Mergem la frumusețea aia, sus acolo. Am făcut rezervare pentru că nu am mai găsit. Deci pe 29 decembrie m-am uitat pentru 2-3 ianuarie și nu mai era disponibil, așa că am luat atunci în prealabil. A fost vreo 140 de lei biletul. Asta e o stație.
Doamne, ce dezvoltată este această capitală. Este mult mai mare decât aș fi putut să imaginez că este. Sincer, singurul meu regret este că n-am avut încă 2 zile în plus ca să vizităm și orașul, așa, să ne plimbăm prin oraș. E super tare metroul lor și toată infrastructura, și orașul, și transportul, mamă, adică faci foarte mult de peste tot până oriunde. Dar e extraordinar de dezvoltat, m-am așteptat să fie ceva mai... Ia uitați! Doamne, Maica Domnului! Asta e, Andrei! Extraordinar! Mergem în vârful acestei clădiri. Mamă, ce coadă nebună este aici! Nu pot să mai zic o dată, trebuie să mai spun. Luați-vă bilete în prealabil, că e rău. Mi s-au înfundat urechile la propriu. Suntem la etajul 70. Doamne, ce priveliște! E... E uriaș. Fiecare poate să ducă la oglinda lui, pentru că nu sunteți băgați toți odată. Ne-au făcut și niște poze aici la intrare, erau incluse în biletele pe care le-am cumpărat online. Nu știu exact cum vor arăta, cred că sunt cu VR, o să vă arăt rezultatul. Uitându-mă așa la această priveliște, voiam să vă zic că eu cred că cel mai mult i-ar plăcea puțicuței noastre. Un scaun aici să-l pună. Ei îmi place să uite la lac de obicei, dar eu cred că i-ar plăcea să uite și la Bangkok. Avem și lac. Avem și râu. Un râu acolo. E suficient de mare, zic eu, pentru puțicuța noastră născută pe sector 6. Nu. Voi la hoteluri m-au dat de aur de lac. Pentru elicopter. Hai, lasă-o. Uite. H. Deci data viitoare venim cu elicopterul, asta îmi zici? H acolo. Și pe Bangkok Bank. Leși. Probabil așa transportă banii. Mă simt exact ca New York. Așa cred că s-ar simți. Așa cred că s-ar simți exact, că nu am fost. Dar cred că asta este senzația pe care ți-o dă un oraș atât de mare, cu atât de multe construcții înalte. E impresionant. Doamne, Maica Domnului! Și acum mergem către Skyline, oare? Rooftop, da. La etajul 78. Haideți! And the famous skywalk, ladies and gentlemen. Dacă v-ați gândit că nu e aglomerat, îmi este frică să mai merg, nu pot să-mi convinc creierul că sunt în siguranță. Nu pot să convinc. Doamne, nu pot să Doamne, nu mai uit în jos, nu pot video, dacă nu mai uit. Pe etajul 78 transparent, are cele mai înalte clădiri din Bangkok. Suntem în taxi, mergem către Ancient City, către orașul antic. E o taxă de 50 de baht pe acest sens, să vedeți. Se află în afara orașului Bangkok. Vom merge cam 40-50 de minute cu acest taxi, care a costat mai mult, pentru că ieri era să mor, să vomite de la cum punea frâne șoferul de ieri. Am mers o oră jumătate cu el și tot punea frâne la fiecare mașinuță, a fost ceva rău. Da, nu avea problema cu mașina,
o mașină foarte bună și ieri doar că nu prea conduce el cum trebuie. Da. Ia spune-ne, Andrei, care este, că mi-a vorbit Andrei despre mașini, toată această experiență, toată această excursie. Nu prea vezi Mercedes, BMW, dar vezi în schimb peste tot Mazda, Honda, Toyota, Kia. Efectiv, mi se pare ca un bar de mașini foarte nou, efectiv foarte nou, nu merge doar la taxiuri, și oamenii în general. Adică mă așteptam să fie mai săraci, ca să zic așa. Bănesc că și prețurile la care le au, fiind mașini japoneze, coreene și fiind foarte aproape, nu sunt atât de ridicate ca la noi. Da, la noi costă o grămadă. Mai ales au foarte multe Isuzu, care e Suzuki. Și au foarte multe SUV-uri. Și dacă iei Bolt, Orice, cel mai ieftin da. Bolt, îți vine minim o Toyota Corolla. Așa e. Nu ultimul model, îți vine un ăla din 2015. M-a nebunit Andrei cu mașinile. Fiecare Bolt, fiecare Grab. Am vorbit despre marcă și despre cum au bordul și despre din ce an este și mi-a scăpat și ochelarii. Ideea este că într-adevăr sunt foarte bune mașinile. Am călătorit numai în mașini bune și asta a fost un mare avantaj, pentru că vedeți, călătoria a fost foarte solicitantă. O să puteți vedea toate episoadele pe YouTube și să înțelegeți prin câte locuri am fost. În 13 zile pe care le-am avut în Thailanda, 14 cu ziua de plecare, care e durata maximă a vizei on arrival este de 15 zile și deci 14 zile cu tot cu prima zi de venire și ultima zi de plecare. Așa trebuie calculat. Dar taxiurile ne-au ajutat foarte mult. A fost un mare beneficiu pentru noi să putem merge cu ele. Pentru că faci un drum de o oră jumătate și costă 414 Da, 50 de lei. 53, da, 52-53 de lei și merge o oră jumătate cu un șofer care are o mașină bună, cu aer condiționat mereu la 20 de grade, 23. Ieri am dat 450 și am făcut o oră jumătate, nu? O oră jumătate până în afara orașului. O oră jumătate la Am dat mai mult la întoarcere, pentru 45 că de kilometri. nu găsești așa ușor taxiuri când te îndepărtezi de Bangkok. Trebuie să iei pe cineva de acolo și am găsit un șofer acolo, mă rog, ne-am târguit și am dat 550 la întoarcere. Nu am putut să comandăm. Dar înțelegeți, prin aplicații prețurile sunt de 400, 400 și ceva pentru o oră jumătate. Voiam să vă povestesc de câteva zile, mă tot țin și plecăm din Thailanda mâine și nu apuc să vă povestesc. În Chiang Mai, când am fost în excursia cu elefanții, am întâlnit un cuplu de argentinieni. Noi am mai avut experiențe cu familii din Argentina în Capadocia și a fost extraordinar, ne-am înțeles super bine, am râs toată excursia și acum ne-am întâlnit din nou cu un cuplu din Argentina. Și spre surprinderea noastră ne-au întrebat de unde suntem din România, dacă suntem din București. Deja eram mirată că știe capitala României, dar am zis, hai bine, trece, poate este cineva care știe geografie. Și după aceea îmi povestește că el lucrează la firma lui, oferă suport tehnic către Superbet în România și că el vine adesea în România, în București, cu soția lui și că îi place foarte mult în București și în România. Deci mi s-a părut extraordinar. A început să povestească de Bran, de Caro cu bere, de faptul că a fost în voluntar la meci de fotbal. Deci îmi zicea atât de multe lucruri și mi-a zis că îi place mult spiritul nostru de microbiști așa în România. Vă dați seama, el venind din țara lui Messi și a lui Maradona, din Argentina, ca să nu zic Argentina. Mi-a plăcut foarte mult cum a vorbit despre țara noastră și a vorbit foarte frumos, a zis că îi plac micii, că îi place mâncarea noastră. Sarmalele că îi plac și era foarte încântat. Chiar ne-a zis să venim și noi în Buenos Aires, dar i-am zis că sunt așa niște carențe de securitate pe acolo și nu mă văd luptându-mă cu dar a spus că pare că se schimbă lucrurile și în câțiva ani pare că o să fie mai sigur. A zis că s-a schimbat guvernul acum și că se implementează tot felul de măsuri pentru a se spori siguranța cetățenilor. A fost foarte tare și a turiștilor. Da, exact. Și chiar mă bucur tare mult că i-am cunoscut și am vrut să vă las aici povestea, ca să știți că mai sunt oameni care vorbesc foarte frumos despre țara noastră și le-a plăcut și la Bran, la castelul lui Dracula. Este foarte cunoscut aici legenda asta cu Dracula. Cred că de asta suntem cunoscuți. Inclusiv ieri la templu cu șarpele, știa că lucră la budist argentinian, știa de Dracula, da. Și a zis că se teme noaptea, că atunci când se sting becurile și toate lumânările, că se uită pe acolo să nu fie Dracula. Vă dați seama cum se teme, că și după aia am venit noi și ne-am zis că suntem
din România. Am venit acum strămoșii, mă rog, strănepoții. Am ajuns la orașul vechi, acum urmează să cumpărăm bilete. Trebuie să știți că acest loc este foarte mare, i-aș dedica pe puțin jumătate de zi și trebuie să cumpărăm bilete și să închiriem de asemenea mașinuță de golf, pentru că este foarte mare suprafața și o parcurge mai ușor cu mașinuțele de golf. Eu nu am carnet de șofer, eu nu am condus niciodată, nici nu m-am urcat la mișto la volan ca să văd cum este, dar o să conduc pentru prima oară mașinuță de golf și dacă îmi place, îmi iau și carnetul de șofer în București și ne vedem în trafic. Acestea sunt tarifele în caz că doriți să închiriați mașinuțe de golf. Destul de scump, mai scump decât mă așteptam. Și aici este prețul de intrare, 700 de baht de persoană. Baht, nu baht. Destul de mult intrarea, da. Dar am înțeles că este o reducere dacă îl luați de pe internet. Eu n-am mai avut chef, că am făcut atâtea plăți online. Doamne, morți de maimuțele pe aici. Mamă, și am zis că nu mai dau banii pe prostii. Am spus și după asta văd asta. Mult mai scump pe aici decât în restul Bangkokului. Nu cred că mi-au de aici. Uitați cât este de mare. The Ancient City, orașul vechi, orașul antic pe care urmează să-l vizităm. E gigantic, gigantic. Mă lași eu la început să... Da, te las pe tine să conduci la început, normal. Da, după aia. Ia uitați-o. 103, unde e frumoasa noastră? A costat 350 de baht în prima oră, adică vreo 50 de lei și după aia câte 100 de baht, adică vreo 12 lei pentru următoarele ore. Ok, stop. Să nu uitați că vă trebuie pașaport aici. Hai că am așteptat să pornești mai cu viteză. Nu, stai, glumeam. Stai că e mai o bicicletă. Eu sunt născută în 96, eu am folosit doar Google Maps. Pe stânga se conduce. Noi conduceam. Andrei conducea pe dreapta, mor. Ca la noi acasă. Ce face mă băiatul ăsta? Băi, frate, câtă încredere să ai să te bagi în fața noastră. Și am intrat. Să mergem. Nici nu știu unde mergem prima oară. Avem hartă, stai să mă uit pe hartă. Am ajuns la un obiectiv turistic din cele 122 de obiective turistice care se află în acest parc național. Este impresionantă harta, deci aveți aici toate monumentele și toate obiectivele turistice. După cum vedeți, noi suntem la punctul 10, dar se încheie abia la punctul 122, care este pe undeva pe aici, unde este ieșirea. Este extraordinar locul. Vă recomand să fiți atenți la hartă, pentru că aici sunt obiectivele turistice principale, cele pe care nu trebuie să le ratați. Aici avem zona de market, unde ne-am oprit și vom continua, de asta am venit aici. O să vi-l arăt în imaginile următoare. Este un dragon care șerpuiește așa în jurul unui templu. Este extraordinar. Bun, și acum haideți să vedem dacă ne luăm ceva de la market, să ne bucurăm un pic de priveliște și să continuăm cu punctul 11. Ofiți cheile. Haide. Nu o să plec fără Andrei, acest videoclip este doar demonstrativ. Când nu plec fără Andrei nicăieri. Ce drăguț! O iau pe acolo? Nu, la stânga. Așa. Sunt atât de frumoase toate detaliile, este și muzică este aici ambientală, e foarte, foarte frumos.
departe de oraș, destul de scumpă intrarea, având în vedere că la celelalte temple nu plătești aproape nimic. Totul este pe bază de donații, fiecare cât dorește să dea. Dar eu cred că, având în vedere că e doar punctul 12 din 122, eu cred că deja își merită bani. Doamne, extraordinar! După ce am tot călătorit prin Bangkok și prin jurul său, voiam să vă zic să nu evitați orașul Bangkok. Știu că miroase mai urât. Faceți foarte mult, de oriunde până oriunde, dar e atât de frumos. Sunt niște temple extraordinare, nu știu. Thailanda trebuie vizitată în profunzimea ei. Trebuie vizitată cultura thailandeză, pentru că este ceva, nu știu, este extraordinar. N-am văzut niciodată, este primul nostru impact cu cultura budistă și este extraordinar. Nu feri, este real, nu feri. Nu este, deci nu am cuvinte, nu pot. Uite, acum zici că sunt într-un film, mai știu umbreluța aia din Shanghai, trebuia să am acum. Știi că sunt? Doamne, nu pot să cred că... Nu pot să cred că e real locul ăsta. Vedeți, se construiește în continuu, deși locul arată foarte bine, mai fac ceva, mai construiesc ceva, mai reamenajează. E incredibil mobilizarea pentru temple. Ah, bate vântul. Mamă, și copăceii sunt frumoși aici, vedeți? Totul. Superb. Deci nu rămâneți doar pe insule. Veniți și în Bangkok, merită. Aici, hai. Noi putem să intrăm în toate templele astea, doar că nu mai avem timp, efectiv. Căldura e căldură, să știți, adică să nu credeți că este plăcut, sunt 20 de grade, sunt 40. Ne dăm șoc, diferență de 60 de grade în România. Așa, bun. Deci am fost la baie? Da, și acum iau în față. Da. Frumusețea asta. Da, nu pot să vă recomand să veniți aici fără mașinuță de închiriat. Este gigantic, adică toată lumea are mașinuță de închiriat și cu mașinuța sau biciclete sau scooter, da, ceva. Nu degeaba sunt puse acolo, este foarte mare loc. Da, așa, acum, deci aici, asta pe stâncă. Da. După ani de zile în care ai venit să mă iei, de oriunde am fost, te invit în mașina mea. Și începem, țineți-vă bine, puneți-vă centurile pentru că a venit Vitezomanul Găluță. Vitezomanul Găluță are un alter ego. Este o fricoasă când stă pe stânga, dar atunci, pe dreapta, mă scuzați. Dar acum când conduce în Thailanda, în 2024, se vede că este un talent înnăscut, doamnelor și domnilor. Uitați pe partea stângă, sunt șerpișorii. Așa, vom continua cu niște curuți de elefant alb, dar voi nu puteți să vedeți, ba da, și voi. Mergem mai departe către Buddha section. Buddha este omniprezent în această țară. Trebuia să mergem în ordine, am plecat de la 20-30 și am ajuns direct la 90. Acum suntem la 60. Dar de ce să ne luăm după hărți și după reguli prestabilite de societate? Vedeți, nu doar că eu conduc, mai
dau pe stop. 66, 72, USA, Dharma Center. Hai pe aici apare. Bum, bum, motherfucker! Trebuie să dai asta pe YouTube. Ce face mă omul ăla? Trece pe strada mea. Faci din partea aia de spate să vadă cum conduc. Yes! They see Roman, they hate it. Uite-și ăla pe față. Deci este exact ca în Aiutaia aici. Vai, ce frumos! Doamne, ce frumos! Oare este și orășelul ăla unde au pus diversele monumente pentru că au fost regilor pe acolo și au studiat și au vrut și ei să aibă? Uite, este și elefantul din Chiang Mai! Oh, ce frumos! Ia să vedem, ăsta este șarpele. Ăsta e șarpele! Pe ăsta l-am văzut tot așa pe Instagram. Mamă, e extraordinar din dronă, dar noi nu avem dronă. Ia zi, Andrei, țiripim pompone drone. Iacții, tracții. Iacții, dracții, drone! Wow! Hai, la el. Hai că eu o las aici, așa o să parchezi cine mai vrea lângă. Că nu încurc pe nimeni așa. Aici, aici. Gata. Foarte mult îmi place aici, foarte mult. Deci este 10 din 10 locul acesta. Extraordinar, am ajuns. O să vă las o imagine din dronă ca să vedeți cum este imaginea acestui templu, care m-a convins printre celelalte pe care le-ați văzut să le văd în Thailanda, să vin în Thailanda. Eu o să fac foarte multe episoade despre acest loc pentru că vreau să le tratez pe fiecare separat, să puteți avea toate detaliile și toate imaginile. Și dacă aveți întrebări, nu uitați să mi le lăsați. O să vă zic din experiența noastră și din prețurile pe care noi le-am plătit, de exemplu, dacă sunteți curioși, în ianuarie 2024. Să știți că noi nu avem dronă. Eu iau niște imagini pe care le mai găsesc ca să vă arăt din domeniul public. Voiam să vă spun, din păcate, imaginile cu drona, filmatul cu drona este interzis în orașul antic. Acestea sunt informațiile actualizate în ianuarie 2024. Poate lucrurile se vor schimba până veți veni voi, dar să știți că nu era voie să filmezi cu drona aici. S-a dat lege să nu se mai filmeze cu drona în acest loc. Doamne, ce frumusețe! Doamne, ce frumusețe! Ia uitați! Doamne, ce frumos! Cât e de tare! Mamă, cum este, Doamne! Cred că sunt oameni care au zis că nu merită să veniți aici, că e prea departe, sincer. Am văzut clipuri pe YouTube. Și azi, Andrei, cum ți se pare că eu conduc? Gândește bine la ce zici. Că totuși sunt încă la volan. Intrăm în lacul ăsta. Hai, spune, serios. Mă, conduci foarte bine. Hai, mă. Ești foarte atent, ai învățat regulile de circulație, te pricep foarte bine. Hai, mă, spune. Știi când să accelerezi și când să pui frână. Spune, serios. Știi câte grade să mici volanul. Matematică pură. Uite ce frumos se vede în față. Wow. Și ăsta roz. Vedeți, am făcut schimb de roluri. De obicei eu filmez și Andrei conduce. Vine o mașinuță nebună. Mergi pe stânga, da. Dar să meargă și el pe partea lui. Păi merge. Mamă, ce mică e, așa și mașinuța noastră. Da. Cobor după prima mea cursă. Foarte distractiv, ne vedem în trafic. N-am luat cheia.
Și am ajuns la muzeul Fantomei, The Ghost Museum, care are o construcție super impresionantă aici în față. Suntem în interiorul leului pe care vi l-am arătat în muzeul Fantomei. Este un fel de casă de groază pe aici, nu prea îmi place, dar o să duc Andrei să filmeze, că mie nu-mi plac chestiile astea. N-am avut curaj să intru. Cum e? Foarte chill, n-ai nicio treabă. Nu vine nimic pe tine sau ceva, nimic. Nimic. Nu mă, haide. Haide mă cu mine. จะไม่ช่วยแล้ว Stai, poate să pornești ceva pe aici. Păi da. Da? Da, se pornește. Sunt chestii de am intrat pentru că o zis Andrei că e foarte light. Hai să mergem, că dacă mai vin oameni măcar. Acest loc este unul dintre simbolurile orașului antic. Eu sunt încă pe adrenalină de la condus. Mașinuța de golf cu 10-20 la oră. Mamă, mamă, ce frumusețe de loc! Mai zic o dată, veniți mă în Bangkok, mă! 40 de grade la asfalt. Dar ia uitați ce vedeți pe vremea asta. Bine că nu sunt cu minus. Finalul turului nostru al orașului antic. A fost o experiență foarte frumoasă, mi-a plăcut totul, deci mi-a plăcut extraordinar de mult. Nu am avut noi suficient timp să-i dedicăm, am avut doar 2-3 ore, aproape 3, în care am rămas aici. Pentru fiecare oră suplimentară pe care o aveți cu mașinuța de golf plătiți 100 de baht, adică 12-13 lei. Și voiam să vă zic că mergem la Erawan Museum. Haideți să descoperim! Am ajuns la Erawan Museum, costă 400 de baht intrarea, adică vreo 50 de lei. Suntem la acest muzeu extraordinar, la doar 23 minute distanță cu mașina de Ancient City. Vă recomand să le faceți pe amândouă împreună, într-o zi. De asta și episodul pe care îl fac eu acum este despre cele două împreună. Nu pot să cred, am reușit să văd absolut tot ce mi-am propus, în afară de Pattaya, templul înțelepciunii, cel din lemn, dar n-aveam cum să mai fac asta, mai aveam nevoie de o zi. Deci de fiecare dată când treci pe aici prin burta lor, se aude senzorul. A, pe acolo e infraroșu. Se aude. Uitați cât de transpirată sunt. 1.000.000 de grade jumătate. Este extraordinar aici. Urcăm acum în burta elefantului. Am fost în burta tigrului, dragonului, elefantului. Ce animale mai găsim? Da, exact. Noi suntem Iona rescris în Thailanda. Suntem chiar în burta elefantului pe care vi l-am arătat anterior. Nu vine să cred că arată așa, sincer, vedeți? Ce trainic, solid și frumos este totul pe aici. Mă aștepta să fie. Doamne!
Aveți și geam la burta elefantului. 9 seara și după deja foarte multe aventuri pe care le-am avut astăzi, am decis să mergem și în Chinatown, pentru că ne doream tare mult să ajungem. Mai avem doar noaptea asta și mâine noapte în Bangkok. Mâine cine știe ce mai urmează. Haideți că a ajuns liftul. Să mergem. Tricourile. Tricourile. Chinatown! Mamă, Durano! Durano! Extraordinar! Fantastic! Mamă, ce energie! Давай, надо остановись быстрее. Exact ca în filme, prieteni. Dacă s-o întors spre mine, am fugit. Deci dacă se întoarce spre mine, gata. Am plecat de aici. Doamne, câte chinezării și câți chinezi. Hai, hai, la anul și la mulți ani. Pare că așa e aglomerat aici mereu. Doamne, și ce mirosuri. Doamne, Doamne, nu știu cum mănâncă oamenii pe aici. Struguri neobișnuite. Deci miroase de la canalele astea a moarte. A ce? Aer chinezesc. Squid spicy, dacă vrei. Mr. Squid. No, Și astea sunt nespicy. nu vreau. Vai, ce de-a dubioșenii, Dumnezeule. Mamă. Ia uite, Andrei aici are și cu fața hefului. Astea sunt și pozele de care vă ziceam. Da, e drăguță ideea. Da, dacă vreți să le cumpărați în format fizic, vă mai cer 250 de baht. Nu. Da, exact, putem să le scoatem noi.